Pe data de 10 aprilie 2012, adică ieri, am participat la adunarea generală a reprezentanților Casei de Ajutor Reciproc a Pensionarilor din Ploiești, inclusiv la alegerea noilor organe conducătoare. La această adunare a participat din partea unor case de ajutor reciproc președintele de la Vălen de Munte, Săvulescu Costică, și președintele de la Mizil, generosul Lucian. Lucrările adunării s-au desfășurat într-o atmosferă plăcută, de muncă, se muncește foarte mult la acest carp, de fapt este unul dintre cele mai mari carpuri din țară, are peste 44.000 de membri. În cuvântul meu le-am amintit sarcinile care stau în fața pensionarilor, ținând cont de faptul că anul acesta este anul european al îmbătrânirii active și al solidarității între generații. Și, de asemenea, o problemă care aș pune în atenția tuturor președinților de carpuri este aceea că revista Omenia, care se editează trimestrial și se dă gratuit la fiecare carp, câte un exemplar, să facă în așa fel președinții de carpuri ca aceste reviste să ajungă și la casierii zonali. Dacă este un carp cu 10 casieri zonali, să cumpere 8 reviste, să citească filialele, președinții, șefii de sucursale, să le citească pensionarilor, pentru că scopul nu este numai acela de a fi informate organele conducătoare din CARP, ci și membrii de rând. Sunt case de ajutor reciproc, cum ar fi Pucioasa, care cumpără circa 25 de reviste lunar, Oradia 30 de reviste, Casa de Ajutor Reciproc Omenia, pe care o conduc, 60 de reviste. Ideea este ca aceste reviste să ajungă la membrii de rând, la pensionari, nu numai la organele conducătoare. Salut, mâine, bună ziua! Bună dimineața! Doamna contabil șef, domnul președinte Chioaru, ne bucurăm că ne onorează cu prezența aici. Aici e biroul dânsei. Bună ziua, străi, sărut mâine. Avem onoare să-l avem pe domnul președinte Chioaru și doamne contabil de aici, contabilitatea generală. Da. Și domnișoara Elis, care se ocupă dânsa cu, cum se spune, pâinea și cuțitul la contabilitate. Aveți și internet, dânsei. Da, da. Și tot avem domnul responsabil de sucursal de la Șirna și domnul președinte Chioaru de la Federația Națională. Da, ne vedem da. La ședință. Da, la ședință, sigur. Da. Aici avem compartimentul împrumuturi cu personalul nostru. Ce, doamna Ligia, cumva... Da, domnul președinte Chioaru de la Federația Națională. Aici. Vă rog, stați jos, vedeți da. Ce de treabă. Da. Domnii cenzori, domnul președinte al Comisiei de Cenzori, domnul Basiliu, domnul Exare, domnul Alexandrescu, e venit nou acum, și domnul Ieniță. Da. Aici, domn președinte, programul zilnic de la ora 8 până la 12 dânsi au zilnic programul. Și deplasarea pe teren în fiecare lună să fac verificările respective. Câți membri are Comisia de Cenzori? 5. Fac și ani. Consilierul trebuie să ocupe de probleme de concepție. A, da. Noi... A activităților. Da. Deci, domne, să facem cutare, să edităm un manual, să facem nu știu ce, verificarea finală a documentelor, a contractului de împrumut sau știu eu ce, dar anchete sociale și treburile astea... Pentru acordarea ajutoarelor nerambursabile, da? Este treaba unui compartiment pe care dumneavoastră ați putea să-l creați. Mă scuzați că... Da, nu, nicio problemă. Am fost pe la mulți... Așa este, așa este. Din experiența altora, da. Pe care... Da. Asta e o treabă administrativă. Trebuie creat un compartiment, un director de programe... Da. Cu contract de muncă, creați-vă o structură de personal retribuit care se ocupe de pe aici, de pază, de securitate, de meseriași pe care îi aveți. Poftiți, domn președinte, poftiți. Trăiți. Bine ați venit să trăiți, să ne dați toate cele bune. Da, da, aici, așa. Domnul Alexandrescu, domnul Exare și domnul Vasiliu, președinte Comisiei de Cenzori. Aici avem casieria centrală, cameră de la vedere, alarmă, tot e prevăzută cu toate sistemele de securitate, cu încălzirea centrală care am făcut-o.
după ce am venit eu cu tot, era o sobă cu gaze. Astăzi avem onoarea să-l avem în mijlocul nostru pe domnul președinte Chioară de la Federația Națională. Ne-am văzut anul trecut pe 5 mai. Așa este. La toate casele de ajutor reciproc, care n-au avut calculatoare și au trecut pe calculator, n-a dat pe nimeni afară, că domnule, nu mai e post. Dar aveți timp să faceți lucrări cu acuratețe mai mare, să rezolvați niște probleme în timp mai scurt și să nu-i țineți pe pensionari să stea mult. Mai ales că dumneavoastră sunteți cea mai mare casă de ajutor și făcă pensionari din Federație. Așa este. Vom cumpăra calculatoarele acum în trimestrul ăsta și punem în practică. Ce o să-i faci? Și v-am mai întrebat eu data trecută și vă întreb din nou. 115. Mâna sus, cine știe să lucreze pe calculator? Ia uite. Vedeți? Oh, bravo. S-a mulțit. Au fost două mâini. Da? Acum s-au mulțit. Foarte bine. Vedeți? Așteaptă calculatoare. Da, le avem acum cât de curând. Să rămânați, spor la treabă. Biroul administrativ se ocupă cu magazia de materiale, cu toate problemele astea, cu arhiva în principal. Avem onoarea să-l avem în mijlocul nostru pe domnul președinte Chioară de la Federația Națională. Că și dumneavoastră vezi calculatoare ca să lucrați mai ușor. Da, și ai... Sigur, păi așa, băgăm, sigur că da. Sigur, eu spuneam, domnului președinte, eu am un car mai mic în comparație cu dumneavoastră. La Federația Națională, sigur. Am 32.000 de membri, da. Dar am vreo 70 de calculatoare. Da. Ori dumneavoastră, domnule, și paznicul are calculatoare. Da. Ca să vadă acolo instalația de supraveghere, directorii de programe, consilierii, toată lumea are calculator. Da. Și noi... Păi dumneavoastră te desfaceți pași repede. Într-o perioadă foarte scurtă și la noi o să vedeți calculatoare. Să rămână, o zi bună. Vă mulțumim foarte mult. Sărut mâine. Eu zic să începem lucrările adunării generale. Pentru început, vă spun bun venit și vă mulțumesc foarte mult că ați luat parte la adunarea noastră de astăzi. Deci, declar deschise lucrările adunării noastre generale. Îmi face deosebită plăcere să vă fac cunoscut că avem onoarea să avem prezent în mijlocul nostru pe domnul președinte Chioară Gheorghe, președinte de Federația Națională Omenia București. Vă mulțumim foarte mult. De asemenea, la fel ca invitați, domnul Săvulescu Constantin, președintele CRP-ului Bălen Dămunte. Întotdeauna dânsul ne onorează cu prezența. În continuare, ne-a onorat cu prezența domnul generosul Lucian de la CRP Mizil, care a venit împreună cu doamna contabil șef, care de fiecare dată ne onorează cu prezența. Avem în mijlocul nostru, de asemenea, și din partea presei, domnul Bucur, care la fel de fiecare dată vine și ne prezintă. Este invitată și doamna Cioc Sofia, președinta Consiliului Județean al Persoanelor Vârstnice. Îmi cer scuze. Da, știu și membra așa. Sigur, îmi cer scuze, doamna Cioc. Da. Pentru desfășurarea în bune condiții a adunării noastre generale, este nevoie să alegem organele de lucru. Și pentru mai multă operativitate, v-aș ruga să-mi dați voie să fac eu propunere pentru prezidiu, pentru comisia de validare, pentru comisia de redactare a proiectului de hotărâre. Astfel, pentru prezidiu propun să facă parte, să fie format din 7 membri, dacă sunteți de acord cu numărul de 7. Vă mulțumim foarte mult. Și aș propune pe domnul președinte Chioară Gheorghe, din partea Federației Naționale, doamna Baciu Daniela, contabil șef al CRP, domnul Vasiliu Viorel, președinte Comisiei de Cenzuri, doamna Ciubuc Valeria, responsabilă a sucursalei CRP Băleni, doamna Harpă Caliope, responsabilă a sucursalei CRP Valea Călugărească, domnul Pavel Ion, responsabil sucursala CRP Sirna și subsemnatul Pascu Ștefan. Dacă sunteți de acord cu... Da, vă mulțumim foarte mult. Permiteți-mi să vă supun
la vot ordinea de zi care este următoarea. Primul punct, bineînțeles că va fi raportul Comisiei de Validare a Asociației. Darea de seamă a Consiliului Director privind activitatea CRP-ului pe anul 2011. Prezintă Pascu Ștefan, președinte CRP Ploiești. Darea de seamă contabilă și execuția bugetară pe anul 2011 și proiectul bugetul de venituri și cheltuieli pe anul 2012. Prezintă doamna Baciu Daniela, contabil șef. Punctul 4. Raportul Comisiei de Cenzori pe 2011. Prezintă domnul Vasiliu Viorel, președintele Comisiei de Cenzori. Punctul 5. Proiectul de hotărâri pe anul 2012. Prezintă domnul Mihai Constantin, consilier CRP. Punctul 6. Avem aprobarea statutului cu modificările aferente acestuia. Prezintă domnul Pascu Ștefan. Punctul 7. Dezbateri, propuneri și întrebări. După aceea vom supune la vot individual toate materialele prezentate, precum și descărcarea de gestiune a Consiliului Director pe 2011. Și ultimul punct, punctul 9, alegerea oameni de conducere a CRP Ploiești. Și ultimul cuvânt voi avea eu de închiderea lucrărilor. Dacă sunteți de acord cu ordinea de zi, vă mulțumim foarte mult. Dau cuvântul domnul Costache să prezinte raportul Comisiei de Validare, să vedem dacă suntem statutar constituiți. Stimați delegați și invitați, subsemnații Costache Nicolae, Zințescu Cornel, Liță George, membri ai Comisiei de Validare, raportează adunării generale că în ședința din 16.02.2015, Consiliul Director, în baza prevederilor statutare, a stabilit norma de reprezentare a adunării generale de 10.04.2015 de un delegat la 400 de membri, ceea ce reprezintă 111 delegați, raportat la un număr de 44.543 membri, existenți la 31.12.2011. Comisia de Validare raportează adunării generale că sunt prezenți în sală 106 delegați convocați, lipsă fiind un număr de 5 delegați convocați. Comisia de Validare consideră că adunarea generală este statutară și poate să desfășoare. Înainte de a începe să vă prezint darea de seamă a Consiliului Director pe perioada de 4 ani, vă rog să-mi dați voie și ne face deosebită plăcere ca domnul președinte al Federației Naționale să ne onoreze cu prezentarea unor diplome de excelență, unor invitați de-a noastră cu care noi am avut legături profesionale deosebite și în continuare sper să le avem de asemenea bune. Da. Federația Națională Omenia, s-aude în spate, da? A Casei de Ajutor Reciproc a Pensionarilor din România, acordă diploma de excelență Casei de Ajutor Reciproc a Pensionarilor Ploiești, cu ocazia desfășurării adunării generale a reprezentanților membrilor Casei de Ajutor Reciproc a Pensionarilor Ploiești, pentru o activitate neîntreruptă și neobosită de întrajutorare și protecție socială a persoanelor vârstnice. Semnează președintele Federației Naționale, Chior Gârghe. Domnul președinte, vă rog să primiți diploma. Rămâneți aici, vă rog, stați așa. Da. Eu am mai fost la dumneavoastră pe data de 5 mai și v-am mai dat o diplomă. Federația Națională Omenia Casei de Ajutor Reciproc a Pensionarilor din România acordă diploma de excelență domnului Ștefan Pascu, președintele CAR Ploiești, cu ocazia desfășurării adunării generale a reprezentanților membrilor Casei de Ajutor Reciproc a Pensionarilor Ploiești, pentru asumarea responsabilității, e o mare responsabilitate, să știți, de a conduce activitățile de întrajutorare și protecție socială a membrilor acestei asociații. Mulțumesc foarte mult! Mulțumesc! Și mai am diplome de excelență, cam cu același conținut. Doamnei Roxana Ciolac, director Casa Județeană de Pensii este Bracova. La prefectura, am vorbit cu dânsa de ieri, da. Și eu mânezeu, domnul președinte. Diploma de excelență doamnei Angelica Gabriela Ionescu, doamna director Casei Agenție CEC Banc Ploiești. Da. Cu același felicitări, doamna director, să rămână, să rămână. Diploma de excelență domnului George Marian Iene, director agenției Raiffeisen Bank Ploiești. Domnul director. Domnul director. Sănătate și să ajutați Casa de Ajutor Reciproc. Ca și până da, acum. Da, așa este. Cât mai mulți membri la Raiffeisen Bank. Da. Știți că noi prin Raiffeisen Bank am făcut cele două acțiuni
în 2009-2010, dați un loc pentru pensionare săraci. La ultima am strâns 1.370.000, mai mult decât ne-a dat guvernul cu ocazia zilei de 1 octombrie. De asemenea, diplomă de excelență domnului Mihai Constantin, membru al Consiliului Director al CAR Ploiești. Să trăiți, multă sănătate. Trăiți. Trăiți, domnule, hai să fii sănătos și numai bine. Diplomă de excelență domnului Corneliu Chirițescu, membru al Consiliului Director al CAR Ploiești. Da. Este prezent? Da, este. Da. Trăiți. Poftiți. Și asta o să rămân. De asemenea, am să citesc numai numele. Diplomă de onoare. Chelboiu Ana, responsabil sucursala CARP Boldești. Da, da. Da, da. Poftiți, doamna. Felicitări, să rămână. Tuducea Dumitru, responsabil sucursala CARP Tătărani. Este prezent? Este, este. Bine. Trăiți sănătate la mulți ani. Tolerez Nicolae, responsabil sucursala CARP Dărmănești. Doamna Caliopa Harpă, responsabil sucursala Valea Călugărească. Vin bun la dumneavoastră. Deci doamna Doina Teodor, membru CARP Ploiești. Domnul Ion Milea, membru CARP Ploiești, diplomă de onoare. Domnului Constantin Bulai, membru CARP Ploiești. Domnul Doina. Domnului Constantin Olteanu, membru CARP Ploiești. Domnului Constantin Olteanu. Da. Doamnei Cornelia Gheorghiu, membru CARP Ploiești. Da. Să rămână, să rămână. Doamnelor și domnilor, astăzi Consiliul Director al CRP Ploiești vine în fața dumneavoastră după 4 ani de când a primit mandatul de a conduce activitatea economico-financiară și organizatorică pentru a vă informa despre realizările sale. Totodată vă facem cunoscut că în acest an CRP Ploiești împlinește 60 de ani de la înființare, eveniment căruia vom consacra o zi specială în cursul lunii mai 2012. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc! De-a lungul existenței sale, CRP Ploiești a cunoscut mai multe etape de transformare, obținând realizări însemnate pe linie organizatorică, financiară, economică, administrativă și de gospodărire a fondurilor proprii. Acest fapt s-a datorat în primul rând atenției majore acordate de Consiliul Director, nevoilor membrilor casei, către caracteristicile lor sociale, astfel încât să se ajungă la armonizarea intereselor membrilor cu cele ale CRP-ului Ploiești. Permanent, prioritar în activitatea Consiliului Director a fost consolidarea economico-financiară a casei printr-o gospodărie judicioasă a mijloacelor bănești existente, evitarea unor cheltuieli neeconomicoase și neoportune. Dorim să vă informăm că pe perioada 14.05.2008-1.07.2010, funcția de președinte al Consiliului Director a fost deținută de domnul Manolache Virgiliu, iar din 1.07.2010 și până în prezent, această funcție a fost deținută de domnul Pascu Ștefan, subsemnat. Știm cu toții că schimbarea nu este întotdeauna ușoară. Pentru a fi eficientă, ea trebuie corect și atent planificată, asimilată și înțeleasă de toți și împărtășită de cei care sunt implicați în acest proces. Cu scopul de a reliefa aportul adus de Consiliul Director în întărirea activității economico-financiare a CRP Ploiești, va aduce la cunoștință că în anul 2011 s-a acordat cel mai mare procent de dobândă la fondul de cotizație al fiecărui membru, respectiv 5%, cu toate efectele crizei economice resimțite la nivel național și pe plan local.
Menționăm că în 2008 și 2009 s-a acordat 3%, iar în anul 2010 a crescut la 4%, iar acum, cum v-am spus, la 5%. Dobânda de 5% acordată a majorat fondul social, cotizația fiecărui membru, constituindu-se într-o sursă suplimentară de creditare în perioada următoare. Acordarea procentului de 5% la fond de cotizație al fiecărui membru a casei a fost posibil prin efortul conjugat al Consiliului Director, al responsabilor de sucursare, al angajaților, al membrilor CRP Ploiești, de care suntem mândri și cărora le mulțumim pe această cale. Din dorința de a vă face cunoscut multitudinea realizărilor Consiliului Director și contribuția la consolidarea activității economico-financiare în cei 4 ani de mandat, cu precădere ultimii 2, vă prezentăm în dinamică evoluția fondului de cotizație și excedentul realizat la sfârșitul fiecărui an financiar. Dacă la finele anului 2008 fondul de cotizație era de 19.813.562, la 31.12.2011, acesta ajunge la 40.610.946, mai mult decât dublu. Constatăm cu satisfacție că în proporția în care a crescut fondul de cotizație, an de an, a crescut și excedentul financiar. Astfel, la finele anului 2008, înregistram un excedent în valoare de 626.250 lei, iar la 31.12.2011, pe fundalul unui mediu economic dificil la nivel național și local, să înregistrăm cel mai mare excedent financiar din ultimii 4 ani, în valoare de 2.195.111 lei. Aici, perseverența și răbdarea s-au aflat printre ingredientele pe care le conține rețeta a succesului. Acest lucru a fost posibil numai pentru o gospodărie judicioasă a mijloacelor bănesc existente, a reducerii cheltuielor și a manifestării unei exigențe sporite față de cei care au încercat sau au încălcat normele de disciplină financiară. Numai în acest mod am reușit ca la finele anului 2011 să obținem o valoare de 712.286 lei, dobânzi de la bănci, comparativ cu 386,045 lei obținut la 31.12.2008. Elocventă este și evoluția dobânzilor obținute de la împrumuturi. Dacă în anul 2008 obțineam suma de 1.750.955 lei, la finele anului 2011 am obținut 3.962.043 lei. De asemenea, comisioanele bancare plătite de CRP Ploiești în 2008 au fost în valoare de 97.871 lei, acestea scăzând vizibil la finele anului 2011, când am plătit doar o valoare de 33.372. Transportul valorilor bănești la și de la unitățile bancare a constituit un punct de dezbatere pe ordinea de zi la unele din ședințe săptămânale de lucru ale Consiliului Director din 2010. Astfel s-a reușit înregistrarea unei economii considerabile a cheltuielilor la acest capitol. Dacă în 2009, pentru transportul valorilor bănești, plăteam suma de 16.678 pentru transportul banilor, la și de la CEC, plăteam 16.000, adică 166 de milioane, în anul 2011 plătim doar 4.900. Deci s-a redus considerabil. Ne face plăcere să vă facem cunoscut că Asociația CRP Ploiești este afiliată la Federația Națională Omenia a CRP-urilor așa, din România și că suntem cotați ca fiind cea mai mare filială din țară din punct de vedere numeric și, de ce nu, și financiar. CRP-ul nostru nu numai că și-a menținut un număr de membri, ci acesta a crescut an de an. În 2008 înregistrăm un număr de 43.493 membri, iar la 31.12.2011 avem 44.543 membri, din care 24.150 membri la oraș și 20.393 membri la cele 34 de sucursale. Pe anul 2012 sunt create toate condițiile de a mai înființa încă două sucursale cu cel puțin 600 de membri. Îmbucurător este și faptul că numărul membrilor ce se înscriu la CRP Ploiești este crescător. Dacă în anul 2008 s-au înscris 2.273 de membri, în 2011 s-au înscris 3.160 membri. Vorbind de retrageri, aici putem preciza că acesta a crescut de la an la an. Astfel, în 2009 s-au retras 492 de membri, iar în 2011 s-au retras 574 de membri. Excludere de membri în 2011 au scăzut la 163 de membri față de 232 de membri în 2010.
Numărul membrilor transferați în 2011 au fost de 51 și este mai mic față de cel din 2009, când s-a transferat 57. În cursul anului 2011, cu tristețe în suflet, vă informăm că am înregistrat un număr de 1486 membri decedați, un număr mai mic comparativ cu 2008, când au fost 1600 decese. Dat fiind că printre cei decedați au făcut parte și salariați de ai noștri și nu numai, propun să le cinstim memoria cu un minut de reculegere. Vă mulțumesc foarte mult. Când am făcut această prezentare, m-am gândit și la cei doi președinți de sucursale de la Negoiești și de la Blejoi, oameni deosebiți de înaltă ținută morală. Păcat că i-a luat Dumnezeu. Prioritar, în activitatea Consiliului Director, a fost și manifestarea unei exigențe sporite în exercitarea atribuțiunilor de serviciu de către personalul angajat al CRP Ploiești, fără a face răbat de la litera legii. Acolo unde s-au constatat încălcări a disciplinei financiare, a prevederilor statutare, a conducerii evidențe tehnico-operative și contabile, Consiliul Director a acționat cu maximul de exigență, luându-se măsuri operative de sancționare, ajungându-se până la desfacerea contractului individual de muncă conform codului muncii. În perioada 2008-2011 au fost 7 asemenea cazuri, din care 4 cazuri în 2011, iar măsurile luate de Consiliul Director au avut drept scop ca membrii noștri să nu aibă niciun fel de consecințe de suportat. Consiliul Director, fiind ancorat permanent la realitățile curente ale casei, a procedat de fiecare dată, prin analizele economice efectuate săptămânal, la luarea unor măsuri eficiente cu scopul de a diminua din problemele financiare ale membrilor CRP cu situație precară. Astfel, în cursul anului 2011 s-au acordat 20.959 de împrumuturi în valoare totală de 45.879.850 lei. Deci 458 de miliarde, mă gândiți o sumă, față de 19.350 de împrumuturi acordate în 2008, în valoare totală de 24.812.831, dublu aproape. Semnificativă este și valoarea împrumuturilor încasate în 2011 de 39.216.477 lei față de 20.859.647 în 2008. Procentul de încasare al împrumuturilor în 2008 a fost de 84%, iar cel din 2011 a fost de 86%. Valoarea medie a unui împrumut în 2008 a fost de 1.282 lei, iar cel din 2011 a fost de 2.189 lei. De remarcat este și creșterea valorii maxime a împrumutului, care în 2008 era de 5.000 de lei, iar în 2011 a crescut la 10.000 de lei, dublu. Rambursarea împrumutului luat se face în 12 rate lunare, până la 36 rate lunare, în funcție de valoarea împrumutului. Dobânda calculată este de 15% la sold, iar media dobânzii încasată este de 7,15% pe an. Pentru a veni în sprijinul membrilor noștri, s-a luat măsura ca la acordarea împrumutului să se ia în calcul de 4 ori fondul de cotizație, în loc de 3 ori, cum era în anul 2010. S-a luat măsura acordării împrumutului în valoare de 300 de lei, fără dobândă, pentru membrii cu pensii până la 500 de lei, inclusiv o dată pe an. De asemenea, împrumutul se acordă de la o lună de la data înscrierii și nu la 2 luni, cum era în 2010. Pentru neplata ratelor scadente la împrumut timp de 3 luni de zile, după ce în prealabil membrii respectivi au fost somați, s-a luat măsura înființării popririi pe pensie sau salarii, după caz, titularul de împrumut sau giranților. Numărul popririlor în 2011 a fost de 112 cazuri, în valoare totală de 542.637 lei, mai mare valoare decât cel din 2010, când au fost 212 cazuri, cu o valoare de 408.525 de lei. Informăm adunarea generală a Asociației CRP Ploiești că dispune de mijloace bănești suficiente, astfel încât să poată onora acordarea împrumutului în aceea zi când se solicită. Recomandăm cu căldură membrilor noștri să ne tragă pragul casei noastre, unde se pot împrumuta fără comisioane sau taxe, ci doar cu o dobândă anuală de 7,15% până la 8% pe an. Punerea în aplicare a prevederilor legii 540/2002, republicată, a statutului, a constituit prioritatea numărul 1 pentru Consiliul Director,
cu referire la acordarea unor ajutoare nerambursabile membrilor noștri în funcție de gradul de sărăcie, de starea de sănătate a acestora. Astfel, în 2011 s-au acordat un număr de 494 la un număr de 494 de membri, suma de 59.090 lei, sumă sensibil egală cu cea din 2008, când s-a plătit suma de 61.328 lei. Din respect pentru membrii noștri, menționăm că niciodată Consiliul Director nu a acordat un ajutor bănesc nerambursabil fără a utiliza ancheta socială cu vizită la domiciliu ca instrument de lucru. Dacă ne referim la valoarea ajutoarelor pentru deces plătite în 2011, acestea însumează 1.285.296 lei pentru 1.486 de cazuri, față de 1.085.083 lei plătite în 2008 pentru 1.626 de cazuri. Valoarea medie a unui deces în 2008 a fost de 667, iar în 2011 a crescut la 847 de lei. Paralel cu plata ajutoarelor menționate mai sus, CRP Ploiești a achitat în 2011 suma de 47.040 lei, reprezentând cote tratament plătite membrilor noștri care au mers în stațiuni balneoclimatere și tratament. Suma plătită în 2008 a fost de 55.530 lei. Pe lângă aceste ajutoare bănești nerambursabile acordate membrilor noștri, CRP Ploiești a mai acordat ajutoare bănești ocazionale în valoare de 28.625 lei, cu ocazia zilei de 1 octombrie, Ziua Internațională a Persoanelor Vârstnice, de Crăciun și de Anul Nou. Aceste sume au fost obținute de la Federația Națională România a CRP-urilor din România, cu ocazia zilei de 1 octombrie, respectiv suma de 9.650 lei. Suma de 5.000 de lei a fost repartizată tot de Federația Națională, din suma strânsă ca urmare a campaniei sociale Dați un loc pentru persoanele săraci, etapa a doua, desfășurată la nivelul CRP-ului nostru. Suma de 10.000 de lei a fost obținută din sponsorizare din partea unei societăți comerciale din Ploiești, în urma demersurilor făcute de către Consiliul Director, firmă ce nu și-a dorit să-i facem publicitate. Cinste lor. Deci 100 de milioane, vă dați seama, nu e o sumă destul de frumoșică. Din această sponsorizare, suma de 3.705 lei a fost utilizată pentru cumpărarea unui Xerox performant, un fax și un aparat multifuncțional, cu imprimantă, scanner, Xerox și fax, aparate de strictă necesitate unității noastre. Astfel de sume au fost date membrilor noștri cu situații financiare precare și în anii 2009 și 2010. În continuare, Consiliul Director, pentru a mai atrage resurse bănești suplimentare, a uzat de prevederile legii 571/2003 și a codului fiscal, obținând suma de 10.412 lei, din care 3.975 pentru anul 2011, reprezentând 2% din impozitul pe venitul net al impozitului datorat. Noi ne-am depus declarația acelea și am obținut suma asta, destul de considerabilă. Pe deplin satisfăcuți, membrii Consiliului Director informează adunarea generală că în perioada 2008-2011 nu am înregistrat depășiri de cheltuieli la niciun capitol, ci dimpotrivă am înregistrat economii însemnate. Rezultatele bune obținute în anii 2010 și 2011 ne-au permis să îmbunătățim condiții de desfășurare normală a activității în cadrul CRP-ului nostru, condiții de care se bucură atât salariații noștri, cât și membrii CRP Ploiești, care solicită efectuarea unor servicii și operațiuni în folosul lor. Am pus la punct arhiva unității, conform legislației în vigoare și a nomenclatorului arhivistic elaborat de noi și aprobat de Arhivele Naționale Filiala Prahova. Am amenajat noi spații pentru depozitarea arhivei actuale. Toate aceste lucruri s-au făcut cu respectarea strictă a legislației în vigoare, având la îndemână 2-3 oferte, din care am ales-o pe cea mai avantajoasă din punct de vedere economic. Pentru perfecționarea cadrului organizatoric, Consiliul Director a elaborat un nou regulament de organizare și funcționare a CRP-ului Ploiești, un nou regulament intern și a emis norme privind activitatea de creditare a CRP Ploiești, s-au adus unele modificări la statutul CRP care vor fi supuse aprobării adunării generale. Cunoaștem cu toții că în cadrul casei noastre funcționează un cabinet medical prin care s-a reușit să se poată acoperi o gamă variată de servicii medicale cu scopul de a ajuta persoanele aflate în dificultate. Astfel, în cele 3 zile pe săptămână,
prin profesionalismul doamnei dr. Brăiescu Gabriela, care este și membru al Consiliului Director, prin cabinetul medical, numai în 2011 s-au acordat 860 consultații, 60 de cazuri de prim ajutor, 11 recomandări analize de laborator, 33 recomandări pentru efectuarea unor radiografii și 136 de cazuri de orientări către medic specialist, toate acestea cu titlul de gratuitate. În anul 2010 și 2011, mulți din membrii noștri au fost beneficiarii unor consultații de specialitate în domeniul urologiei și oftalmologiei. Medicii respectivi s-au deplasat la cabinetul nostru medical, efectuând ecografii, punând diagnostice celor care s-au prezentat pentru control, recomandând unora analize medicale și chiar intervenții chirurgicale, aceste servicii medicale fiind de asemenea asigurate gratuit. Din gama de servicii asigurate de asociația noastră, amintim aici și de cabinetul de asistență judiciară, unde domnul Ștefan Nicolae, de profesie jurist, din 2008 până în 2011, a acordat săptămânal consultații juridice gratuite. Acestea au fost între 120 și 130 consultații pe an. Mulți dintre cei consiliați de domnul Ștefan Nicolae și-au găsit pe loc rezolvarea pentru problemele lor, alții plecând convinși că deschiderea unei acțiuni în instanță ar fi în detrimentul lor și le-ar greva bugetul propriu. Pentru activitatea de socializare a membrilor noștri, CRP Ploiești dispune de un club aproximativ de 200 locuri, în unele ocazii s-a dovedit neîncăpător atunci când sunt organizate manifestări artistice cu artiști consacrați. Trebuie să recunoaștem că acest club nu a fost folosit pe măsura posibilităților date. Suntem ferm convinși că actualmente, printr-un program concret, întomit cu activitățile ce urmează a se derula în anul 2012 și în continuare, clubul nostru va trăi viața cu adevărat împreună cu membrii noștri. Acum putem lua în calcul că activitatea culturală-artistică în club se poate derula și pe perioada rece, dat fiind introducerea încălzirii centrale în club. De asemenea, casa noastră dispune și de o bibliotecă cu circa 430 volume de literatură diversă, însă cititori sunt foarte puțini, dat fiind și volumul de carte care este foarte vechi. Pe lângă activitatea economică, noi ne-am planificat și realizat în perioada la care se referă, dar în seamă, o serie de acțiuni culturale artistice și de agrement. Aceste acțiuni s-au desfășurat pe baza unui program afișat la sediul CRP și la club, cu o notă în plus de seriozitate și profesionalism din partea domnului Nelu Stan. Numai în anul 2011 au fost planificate și realizate un număr de 16 excursii, din care 11 cu membri din oraș și 5 cu membri de la sucursale, ponderea excursurilor reprezentând-o cele de o zi, unde au participat peste 900 de membri. Plecând de la premiza că de cele mai multe ori prudența este un semn al înțelepciunii, s-a luat măsura ca la fiecare excursă să fie delegat și un cadru sanitar pentru a interveni și preveni în mod gratuit unele incidente spontane ce ar avea consecințe nedorite. Toate aceste excursii efectuate au avut la bază un program opțional de trasee turistice ce ofereau puncte de atracție de interes geografic, istoric, cultural și religios. De o apreciere deosebită s-au bucurat deplasările în Maramureș, în Bucovina, izvoare de istorie și credință, sau cele efectuate la Orșova, Cazane, Blaj, Prislop. Excursia de pe Transfăgărășan sau legendarul Balcic, Cuibul de liniște a Reginei Maria, Memorialul Durelii, Sighetul Marmației, Cluj, Târgu Mureș, Sibiu și Brașov. La fiecare excursie CRP Ploiești a contribuit în fiecare an cu reduceri cuprinse între 20 și 60% din costul excursiei în funcție de pensia fiecărui participant. Cu ocazia zilei de 1 octombrie, Ziua Internațională a Persoanelor Vârstnice, Consiliul Directorului s-a oferit plăcutul prilej de a oferi la un număr de 20 de membri unele recompense morale sub formă de diplome de onoare, excelență, de fidelitate și aniversare, precum și unele stimulente bănești acordate unor cupluri care au împlinit 50 de ani de la căsătorie. Tot cu această ocazie, s-a prezentat un program de muzică populară și ușoară, unde și-au adus contribuția soliști consacrați pe plan local și național, din care amintim pe Domnica Sorescu, Nicolae Vicol, Nelu Iepure, Nicoleta Cina, Solio Mion, Ion Pană și inepuizabilul Nelu Stan. O notă aparte a făcut-o programul susținut de fanfara de creație a Consiliului Județean Pracova, dirijor Marian Oltean. Modalitatea de a ne cunoaște, de a implementa unele metode mai eficiente de organizare a muncii,
de a asigura un climat optim de dezvoltare, noi, membrii Consiliului Director, apreciem că toate acestea se pot realiza prin schimburi de experiență ce se vor efectua și s-au efectuat cu filialele CRP Ploiești din județ, componente ale filialei județene Prahova, respectiv CRP Vălendămunte, CRP Câmpina, CRP Mizil și CRP Breaza. Cu regret afirmăm că de la înființare în 2010, filiala județeană a CRP Prahova, primul an s-a dovedit mai fructuos, iar pe parcurs în 2011 ne-am rezumat doar la câteva întâlniri în care s-au discutat punctual unele probleme strict profesionale. Este un mare păcat să nu fructificăm profesionalismul și competența președinților, contabililor șefi și a comisiilor de cenzură de la aceste CRP-uri în dezvoltarea economico-financiară a asociației noastre. Benefice s-au dovedit și schimburi de experiență organizate de Federația Națională România a CRP-urilor din România la CRP Ploiești, Mizil, Câmpina și cel de la Timișoara din iunie 2011. Prin intermediul acestor schimburi de experiență s-a reușit ca la nivelul filialei județene Prahova să se vorbească aceeași limbă în domeniul economico-financiar. Un rol important în acest sens l-a avut manualul Asociației CRP-urilor și revistele trimestriale editate de Bravo Colectiv al Federației Naționale România a CRP-urilor din România. După adunarea generală din 12.04.2011, pe agenda de lucru a Consiliului Director a fost discutarea și rezolvarea propunerilor făcute de membrii CRP cu această ocazie. Deci propunerile făcute la adunarea precedentă. Astfel s-a propus diminuarea dobânzii la împrumuturi de la 15% la 13%, iar la împrumuturile luate la nivelul cotizației să nu se mai ia dobândă la împrumut. S-a mai propus să se aprobe ca giranți salariați care lucrează la SRL-uri majoritatea contribuției pentru deces, majorarea contribuției pentru deces de la 3 lei la 4 lei și înființarea unei reviste care să oglindească activitatea de zi cu zi a CRP-ului Ploiești. Menționăm că în urma analizării acestor propuneri, Consiliul Director a apreciat că nivelul dobânzii încasate pentru împrumuturi este de 7,5-8% pe an și este benefic membrilor noștri, iar majorarea contribuției pentru deces actualmente este inoportună. De asemenea, aprobarea de giranți salariați la SRL-uri nu este posibil, dat fiind fluctuația de personal și instabilitatea financiară a acestora. Am avut cazul când ne-am confruntat și nu am putut înființa popri. De remarcat este faptul că în ultimii 2 ani, colaborarea cu mass media, cu presa și autoritățile puterilor locale a fost mult mai eficientă decât în anii precedenți. Prin articole apărute în presă, interviuri date la televiziunile locale, chiar și centrale, despre activitatea CRP-ului nostru, ne-am făcut mai bine cunoscuți privind scopul și rolul pentru care existăm. În perioada la care se referă de altă seamă, o colaborare bună am avut și cu filiala județeană de Cruce Roșie, unde împreună am inițiat unele acțiuni care au adus un pic de zâmbet pe chipurile unor persoane vârstnice cu pensii până la 500 de lei prin acordarea de bunuri materiale și alimentare. Informăm adunarea generală că membrii Consiliului Director a acționat în toate situațiile, cu mult discernământ, au promovat un mediu de lucru caracterizat prin respect reciproc și profesionalism. Periodic, la ședință săptămânală de lucru, s-a analizat eficiența măsurilor luate în domeniul economic-financiar, permanent s-a preocupat de utilizarea oportună a resurselor financiare, urmărind obținerea unui mai bun raport cost-beneficiu în folosul membrilor CRP Ploiești. Dacă noi, membrii Consiliului Director, pe perioada la care se referă dar înseamnă, am reușit să asigurăm resurse financiare ale CRP-ului Ploiești și să le utilizăm în mod responsabil și eficient, un aport deosebit l-ați avut și dumneavoastră, membrii casei noastre, care având drept criteriu în decizia luată binele întregii asociații. Avem speranța că în calitatea pe care o aveți astăzi dumneavoastră ca reprezentanți a celorlalți membri ai CRP Ploiești, veți analiza cu competență activitatea Consiliului Director pe perioada la care se referă dar de seamă, prin criticile și propuneri pe care le veți face, veți contribui la îmbunătățirea substanțială a activității economică financiare a casei noastre. Vă mulțumim pentru atenția acordată. Cu acest prilej, salutul Consiliului Director al Asociației Carp Armonia din Vălenii de Munte, iar Sfânta Sărbătoare a Învierii Domnului să vă aducă sănătate, belșug, bucuria de a dărui și a ajuta semenii
și un Paște fericit alături de cei dragi. Am luat cunoștință de realizările frumoase ale asociației dumneavoastră și meritați sincere felicitări dumneavoastră, Consiliul Director și Comisia de Cenzori alături de salariații dumneavoastră și să o țineți tot așa. Despre noi, lăsăm faptele să vorbească. Am depășit cifra a peste 24.000 de membri, ne modernizăm continuu și continuăm să creăm condiții optime salariaților casei, 11 la sediu central și 30 la sucursalele arondate casei, unde cei din mediul rural reprezintă 80% din total membrii casei. Cifre, dacă ar fi să vă prezint, cu siguranță nu v-ar interesa sau le veți uita după ce plecăm din această adunare. Dar totuși, vă asigur că ne străduim ne situăm pe un drum ascendent. Membrii actuali ai Consiliului Director și ai Comisiei de Cenzori sunt cu adevărat profesioniști, ca de altfel și salariații case. Am scăpat de acei Gigi Contra. Adunarea Generală de anul trecut i-au triat prin votul secret pe cei care nu ne puneau piedici în dezvoltare, am fost acționați în instanță, am câștigat la ședința de fond și, bineînțeles, și la recursul care s-a formulat la Ploiești. Am organizat și noi și organizăm activități multiple pentru membrii noștri. Am căutat și modernizat un apartament, am cumpărat, de fapt, și modernizat un apartament pe care l-am transformat în cabinet medical de medicină generală. L-am dotat cu strictul necesar. Suntem în faza de a cumpăra un ecograf nou-nouț și în tratative de a angaja un medic primar și un asistent pentru asigurarea servirii membrilor noștri. Vrem ca la 1 mai să dăm drumul acestui cabinet medical. Organizăm și anul acesta, în zilele de 7, 8 și 9 iunie 2012, deci pentru salariați și organele alese, cu membrilor de familie, o excursie pe litoralul românesc și bulgăresc, la nisipurile de aur, cu cazare la Vama Veche și cu vizitarea unor obiective cultural-istorice de interes general. Am negociat cu o firmă transportatoare din zona noastră prețul pe kilometru, pentru că noi nu avem mașini care să fie proprietatea noastră, și am stabilit un preț pe kilometru la 4 lei și 40 de bani, autocar de 54 de locuri și pentru excursia care vă anunțasem, trebuie să așteptăm până în iunie să vedem dacă doi din cei înscriși se retrag, pentru că sunt deja 57 de oameni înscriși. De asemenea, folosim autoturismul nostru, Ford Transit, de 8 plus 1 locuri, la colectarea valorilor bănești de la sucursale în intervalul cunoscut de către casier. De asemenea, îi luăm și îi transportăm la și de la domiciliu pe toți casierii noștri în cele 3 zile de decontare de la sfârșit de lună. Avem o persoană autorizată și înzestrată cu echipament și armament necesar pentru orice situație, care este și conducător auto. Și această persoană este și directorul asociației noastre. Deci, funcții multiple. Ce aș vrea, dacă cu permisiunea dumneavoastră, eu v-aș sugera să nu vă zgârciți, să vă spun cât de necesar este un autoturism la nivelul unei asociații ca a noastră și cred că la dumneavoastră, la 45.000 de membri câți aveți, nici nu s-ar vedea efortul care l-ați face să vă procurați un autoturism de 8 plus 1 locuri, să-l puneți la dispoziția, să nu mai plătiți pe alții ducându-vă banii la bancă, luând banii și aduse aici, să aveți propriul dumneavoastră mijloc de transport,
să vă aduceți casierii din teritoriu, să-i duceți înapoi în teritoriu pe cei care nu au posibilități, cât și pe membrii Consiliului Director și ai Comisiei de Cenzură atunci când se deplasează la anchete sociale în oraș. Nu vă gândiți că e în oraș, că orașul e destul de lung și necesită, se pierde mult timp până ajunge la cel care trebuie să-i facă anchetă socială. Pe dumneavoastră nu v-ar costa decât în jur de 14-15 mii de euro să procurați un astfel de autoturism. Noi am dat 13 mii jumate și avea 40 de mii de kilometri la bord. Mă opresc aici și vă stau la dispoziție cu întrebări de orice fel, dacă considerați. Vreau să-l mai rog pe domnul președinte Pascu, pe care îl stimez și apreciez, pentru curajul cu care a luat taurul de coarne, să nu uite că este și președintele al filialei județene Prahova și că sub acest aspect trebuie să intrăm pe făgașul pe care noi l-am creat în urmă cu ceva timp. Nu pot să-mi închei cuvântul meu fără a aduce sincere mulțumiri pentru activitatea desfășurată fostului președinte al CARP-ului dumneavoastră, domnul Manolache Virgil. Personal, eu am avut multe lucruri bune de învățat de la domnul președinte Manolache. Și regret că astăzi nu s-a regăsit printre cei cărora li s-a acordat diploma de excelență și propun domnului președinte al Federației Naționale Omenia să acorde această diplomă domnului fost președinte al CARP Ploiești, care an de zile a dus greul acestei asociații și a predat-o unui președinte care îi duce mai departe tradiția. Vă mulțumesc! Mi-e greu să iau cuvântul după domnul Săvulescu pentru că prezintă foarte frumos realizările dânșilor. Eu nu dau realizările noastre pentru că o parte din noastră cunoașteți că a fost la o deschidere care am format și în club am construit și a fost și domnul Săvulescu, a fost și domnul Pascu, a fost și domnul Preștechioaru și n-am să trec în revistă în realizările noastre. Am să mă rezolv, da, câteva probleme doar. Sunt președinte CARP Mizil, cei care nu mă cunosc, cu un număr de 6.920 de membri, deci de aproximativ 6 ori mai mic decât CARP-ul dumneavoastră în Ploiești. De cel puțin 6 ani sunt prezent la adunările dumneavoastră generale și am remarcat cum se dezvoltă asociația de la an la altul, de la un an la altul. Prezența mea la aceste adunări generale o datorez în mod special domnului Pascu Ștefan, dar nu în ultimul rând, și acelorlalți membri ai Consiliului Director. Pe domnul Pascu Ștefan l-am cunoscut de când deținea funcția de cenzor al CARP Ploiești. De multe ori materialele dumnealui de lucru au fost ca model și puse în aplicare și de alte carpuri ale noastre. Experiența și pregătirea profesională în domeniul financiar contabil al domnului Pascu și-a spus cuvântul și nu întâmplător a fost ales în funcția de vicepreședinte al Federației Naționale Omenia. În ultimul an, pe perioada cât acesta a îndeplinit funcția de președinte interimar, a fost un președinte tenace care s-a dovedit a fi un bun organizator și coordonator al întregii echipe de conducere al CARP Ploiești. O persoană cu abilități de comunicare și negociere, preocupat în permanență să aplice cât mai mult și mai corect legislația în vigoare, să economisească banii asociației, ba chiar să-i sporească, astfel încât să poată acorda ajutoare nereversabile, cât și mai multe și mai diversificate în perioada în care criza financiară îți spune cuvântul, mai ales în rândul nostru al pensionarilor. Menționez că și ceilalți membri din echipa de conducere i-a dat concursul în ceea ce privește deciziile luate în cadrul asociației și nu trebuie uitat nici munca domnului Manolache, care îi stimez și prezența la această ședință. Și ca președinte al CARP am dat curs cu plăcere tuturor invitațiilor la ședințele dumneavoastră, întrucât din activitatea desfășurată la dumneavoastră am învățat lucruri noi pe care le-am aplicat și în CARP Mizil.
Vă mulțumesc pentru răbdare cu care m-ați ascultat și doresc noii conduceri care va fi aleasă mult succes și realizări în comună. Pentru că se apropie sărbătorile pascale, vă doresc multă sănătate dumneavoastră și dumneavoastră celor dragi care vă înconjoară. La mulți ani și multă sănătate! Sărbători fericite! Doamnelor, domnilor, domnule președinte Ioan, sper să nu fie vreo domnișoară pătrână. Astăzi particip în dublă calitate și de invitată și de membru al acestui ceare. Ca membru nu am decât cuvinte de laudă și ca invitat, pentru că domnul Pascu este un membru marcant al Consiliului Persoanelor Vârnice și în luna martie l-am analizat activitatea pe care dânsul o conduce în Consiliul Persoanelor Vârnice, de aceea i-am spus că era dator să-mi dea o dare de seamă, unde cei 14 colegi care facem parte din acest Consiliu au avut numai cuvinte de laudă la adresa domnului Pascu. Cei care mă cunoașteți, pentru că mulți sunteți membri asociației pe care o conduc și a Asociației Pensionarilor, am fost colegi, cunoștințe, am colaborat, știți că sunt un om care nu perii de dragul așa să mă dau bine pe lângă cineva. Însă eu sunt membră ceare de când era președinte regretatul domnul Andreescu. Deci, la 1 iunie m-am pensionat 90 și pe 6 iunie am devenit membru ceare. Pentru că nu știu ce ne-am face fără ceareuri. Multe lucruri realizăm, indiferent de pensia care o avem sau de salariu. Și cât am fost salariat și pensionat. Dar vreau să vă spun că mi s-a dat al doilea carnet la acest ceare, pentru că nu mai avea loc la primul. N-am luat un leu pentru mine. Ajut alți pensionari. Sunt înscrisă și la domnul, la alt ceare, la domnul Leont. Consider eu că cu modesta mea sumă de 16 lei pe lună, dau posibilitatea altor pensionari și ajut direct alți pensionari care are nevoie de aceste împrumuturi. S-au făcut aici foarte multe propuneri. Spre exemplu, la domnul Leonte, dacă iei 1500 de lei, îți oprește dobânda și îți dă diferența, 14, 1400 sau... E bine, e rău, rămâne și este și recomandarea. Nu este ușor să aprobe acum în adunare, să nu ne pripim să aprobăm în adunarea generală și de propuneri, să dăm posibilitatea noului comitet director să le analizeze. Pentru că aici este vorba de bani și aici un rol important are contabilul care el urmărește și întocmește acel buget și să nu ne trezim la adunarea următoare, nu numai că nu avem realizări, suntem pe minus sau să dăm posibilitatea să se analizeze foarte bine și dacă este posibilitate și domnul Roșu a argumentat și susțin și eu să se reducă dobânda, este foarte bine. În ceea ce privește calitatea pe care o am, domnule președinte Chioar, vreau să vă spun că eu cunosc foarte bine 4 ceareuri. Domnul Săvulescu e și membru, domnul Pascu, a fost și domnul Leonte și la Mizil am avut filială și sper să o reactivez. Dacă și domnul Generosu dorește să facă parte din Consiliul Persoanelor Vârnice și domnul Leonte să revină, pentru că a fost o indicație la început numai domnul Pascu să reprezinte ceareurile, eu sunt adeptul toate ceareurile care și Câmpina și Breaza, dacă vrea să facă parte din Consiliu, pentru că nu este cu nimic greșit, cu cât suntem mai mulți, cu atât treburile le împărțim și merg mai bine. Dau indirect răspuns la o întrebare a doamna Simion. Este păcat că organele noastre locale nu vrea să colaboreze cu organismele alese de dumneavoastră, indiferent că nu le place ochii mei, că ce să fac dacă mama mi-a făcut ochii căprui.
sau mi-a dat Dumnezeu, nu știu. Au fost săli, din păcate, goale, de 1 octombrie, cu 100-200 de oameni într-o sală de 700, unde s-au adus niște personalități să cânte acolo. Așa înțelege dânsii să colaboreze cu noi, eu nu le-am făcut niciodată nimic, decât nu m-am dus decât să vă apăr drepturile dumneavoastră, dar așa gândesc dânsii și este păcat. Pentru că, vedeți, nici nu ne onorează la asemenea adunări. Vreau să vă spun, ați văzut prin autobuze. Primarul Ploieștiului ne acordă gratuit. Vreau să vă spun că cu o lună în urmă, de când nu m-am luat de gât cu dânsul, că vrea să ne-l lea. Și nu asta, nu meritul meu, nu vreau aici să mă laud. Dar nu dânsul ne dă acest, ne dă Consiliul Local. Deci dânsul este un ordonator de credite care pune în aplicare hotărârile Consiliului Local. Mi-e și frică să mă duc acum la sediu, vă rog să mă credeți, câți oameni vin acolo la pachete. Pentru că dânsul se duce la anumite scări și din păcate spune că dă la oameni săraci și vreau să vă spun că nu este adevărat. Eu nu consider 1500 o pensie mare, este, dar totuși cred că se mai descurcă față de un om. Vreau să vă spun cu 350. Că în județul Prahova, la ora actuală, apropo și aici leg de ce are, că ies la pensie destul de mulți, dar nu prea vor să vină alături de noi. Ies de boală, ies anticipat, mai puțin de bătrânețe, că nu mai apucă. Deci aveam 247.000 și avem 275.000 de membri. Și vreau să vă spun că peste 75% sunt cu pensii până la 800 de lei. Avem între 20 și deci 2.500, 1.700 de oameni. Și între 2.500, 3.000, 473 de oameni. Să nu credeți că în Prahova sunt oameni cu pensii de acelea, cum le zice guvernul, nesimțite. Nu. Sunt oameni care au muncit, care au dreptul și care au o pensie mai mare decât mulți dintre urmași, dintre cei care ies la boală. Și așa ar trebui, cine cunoaște cel mai bine? Dumneavoastră, care ce are eu, noi, asociațiile de pensionari. Din păcate, noi suntem ocoliți. Știți că am organizat și revelioane, am dat, dar asta este. Dar poate răsare soarele așa peste puțin timp și o să ne reluăm aceste obiceiuri, să umplem sălile și să facem, pentru că suntem pe lângă faptul că avem mai necazuri, trebuie să ne mai și bucurăm, mai ales că aveți aici un responsabil cultural care mă cunosc cu dânsul de ani de zile, și poate invită și grupul Florile Toamnei la spectacolul acela care îl organizați în luna mai. Mă opresc aici și vă doresc și eu ca toți domnii care au luat cuvântul să avem un Paște fericit. Mă rog la Dumnezeu fiecare să aibă acolo măcar un borș de miel. Să uită doamna doctoră la mine, să avem grijă cum mâncăm, să nu ajungem la spitalul de urgență că e nenorocire. Dumneavoastră, familiilor dumneavoastră, Paște fericit, sănătate, să ne întâlnim cu bine și la anul și la mai mulți ani. Stimate doamne, stimați domni, este o onoare deosebită că particip la adunarea generală a reprezentanților Carpului Ploiești. Înainte de a vă plictisi cu anumite probleme, știu că unii sunt curioși să... Dom'le, de ce trage ăsta un picior după el? Ca să vă spun ce mi s-a întâmplat pentru cei care nu mă cunosc. Pe 24 august 2010 eram pe treptele Teatrului Fantasio la Constanța, deci pe trepte. Și o fătucă de 18 ani cu un bolit din ăsta, cum au copiii de bani, gata, a intrat cu 90 de km pe oră într-o intersecție, a lovit o mașină, a intrat pe trotuar, după trotuar s-a urcat pe scări, mi-a prins piciorul și am rămas fără el. Asta este pe scurt ceea ce mi s-a întâmplat. Proces durează și va mai dura.
Eu îmi văd de treabă înainte. Aș vrea să vă răpesc din prețiosul noastră timp, să vă spun câteva probleme de federație și de ce nu și de Casa de Ajutor Reciproc a Pensionarilor Omenia pe care eu o conduc. În primul rând, la nivelul Casei de Ajutor Reciproc a Pensionarilor, am pornit în anul 2000 cu 9500 de membri, n-aveam casă, n-aveam absolut nimic, nici o mașină decât abacurile astea sau calculatoarele de mână, astea mici. Și am reușit, la ora actuală, să am 6 sedii, 6 mașini, 140 de salariați angajați cu contract individual de muncă și 32.000 de membri. Și mi-am propus, cam 4-5 ani, să vă depășesc pe dumneavoastră, să fac 45-50.000 de membri. Este o competiție la care vă invit să participăm și aș dori ca și dumneavoastră să ajungeți la 50.000 și eu să mă apropii de 45 sau să fac și eu tot 50.000. Competiția, să știți, concurența naște competiția. Cât privește problemele care dumneavoastră vi le propuneți aici, sunt probleme dumneavoastră interne, eu vă recomand dumneavoastră să dați mult mai multă putere organelor de conducere, Consiliului Director al CARP-ului, adică nu-l îngrădiți cu toate problemele acestea mărunte. El răspunde anual în fața dumneavoastră. Puteți să-i schimbați oricând. Orice adunare generală pe care dumneavoastră o faceți anual sau puteți să o faceți la 6 luni, puteți să-i schimbați dacă nu vă convin. Dar nu îi încorsetați prin statut și prin alte forme să-mi dea voie adunarea generală să mai angajez pe nu știu cine, să-mi dea voie adunarea generală să cumpăr un autobuz sau un microbuz. Deci eu am un autobuz care fac excursii și încă 5 mașini. Deci de transport, alimente și alte activități de acestea. Deci problemele le hotărăște Consiliul Director care poartă răspunderea în fața dumneavoastră. Deci nu îl încorsetați. Lăsați-l să stabilească organigrama, salarizarea, dobânzile. Deci toate astea sunt probleme ale Consiliului Director. Cât privește propunerea care s-a făcut la sugestia mea de a vă da un nume, puteți să o hotărâți pe loc sau să-i dați mandat Consiliului Director. Adică numele ăsta, Aurora Boreală și așa, primele cuvinte care vă vin în minte nu sunt reprezentative pentru pensionari. Federația, înainte de a căpăta un nume, eu am vrut să-i dau Unirea. Dar cât ne-am chinuit noi și am cerut propuneri din teritoriu, s-a ocupat această denumire și atunci i-am zis Omenia. Omenia este și denumirea carpului pe care eu îl conduc și carpul la Târgoviște, mai sunt case de ajutor Omenie și Speranța, dar personalizați, ori cu nume istoric care să vă reprezinte, ori cu un nume din acesta care să reprezinte activitatea pensionară, Umanitatea, Omenia, Speranță. Și poate, dacă dumneavoastră îi dați Omenia este un brand la ora actuală în România, să știți. Că marea majoritate a populației, nu a pensionarilor, știu de Federația Națională Omenia. Am reușit să amplific schimburile de experiență între casele de ajutor reciproc, să știți că sunt extraordinare aceste schimburi de experiență. Și trebuie să vezi ce face carpul Vălen, ce face carpul nu știu care, mergi Consiliul Director să umble pe la celelalte carpuri și să ia ceea ce îi convine lui și în funcție de planurile pe care acest carp le are. Cât privește activitățile pe care trebuie să le desfășoare carpul în sprijinul pensionarului, trebuie să fie multiple. Deci nu ia banul, n-a banul și atât. Vreau să vă spun că am identificat la nivelul carpului pe care îl conduc 39 de activități sociale, începând cu cizmărie, croitorie, frizerie, cabinete medicale, asistenți sociali, cor,
mâini îndemânatice și toate celelalte, când am tras linie și am adunat 39 de activități. Pe data de 2 martie s-a deschis cu mare fast în România anul european al îmbătrânirii active și al solidarității între generații, pe 2 martie. Vreau să vă spun că Federația Națională Omenia a deschis acest an în luna decembrie și eu am scris articolul de fond despre anul european al îmbătrânirii active și al solidarității între generații. Iar onor ministerul a deschis în martie la Intercontinental cu ambasadori și așa mai departe. Și de pensionari se ocupă tot felul de organizații din astea care iau bani din afară și mai dau și pensionarilor, dar federațiile care fac parte din Consiliul Național al Persoanelor Vârstnice, și o spun aici clar, chiar dacă supăr pe cineva, singura federație din România care se ocupă exclusiv de activitățile pensionarilor este Federația Națională Omenia a Caselor de Ajutor Reciproc. De ce? Pentru că la marea majoritate a caselor de ajutor reciproc, omul nu se mulțumește numai cu împrumutul. Se duce o dată pe lună, dacă se duce, să ia un împrumut și după aceea merge la cizbar, la croitor, la doctor, la kinetoterapeut, la punctul de distribuție alimente, care eu am un punct de distribuție și trimit alimente, la programul de pâine gratuită, diverse alte activități, deci raportul între activitățile sociale și activitatea de împrumut la ora actuală, la marea majoritate a CARP-ului, este de 4,5-1 în favoarea serviciilor sociale. Aceste servicii sociale pot fi amplificate la dumneavoastră. Deci puteți și aveți și clubul ăsta extraordinar. Puteți să faceți un centru de zi cu 2 sau 3 salariați, asistenți social cu studii superioare, și îi puneți la muncă. Aceștia trebuie să facă anchete sociale, să meargă pe teren. Deci, afară de anul acesta al îmbătrânirii active, anul trecut a fost anul european al voluntariatului, care tot așa a fost ceva pe hârtie. Vreau să vă spun că sunt 3 noțiuni distincte, dar nu se poate una fără alta. Îmbătrânirea activă, voluntariatul și activități sociale. A nu se confunda activitățile sociale desfășurate de casele de ajutor reciproc sau de altele formațiuni cu statul social. Federația noastră, în lucrările Fundației pentru Dezvoltarea Societății Civile, în lucrările Ministerului Muncii, Federația Națională Omenia este caracterizată ca unul din pilonii de bază a economiei sociale. Prin ce? Prin activitățile astea care vi le-am enumerat. La nivelul federației am enumerat 43.000, deci aproape cât CARP-ul dumneavoastră, de pensionari care participă la una din formele activității sociale, dintre care 500 sunt pensionari angajați cu contract individual de muncă și pe lângă pensia amărâtă pe care o ia el, el mai primește încă un salariu și îi se adaugă la pensie că nu o să mai putea să poată lucra. Deci aici să vă canalizați activitățile în programele acestea sociale. Deci nu o mașină. 3-4 la nivelul dumneavoastră trebuie să aveți 10 mașini. Aveți 34 de sucursale, da? Atât aveți. 34 de sucursale. De ce să nu le distribuiți alimente de aici, din Ploiești, care este oraș, unul din orașele de mândrie ale României, să nu le distribuiți alimente cu adaos comercial zero. Le duceți mașina și cu principalele produse, ulei, zahăr, mălai, făină, orez și ce mai vreți dumneavoastră, le duceți acolo și suportați dumneavoastră cheltuielile. Pentru că la țară știți cum să dau aceste produse. Sau pâine gratuită, sau alte activități puteți să le faceți.
Federația Națională editează trimestrial o revistă, se cheamă Revista Omenia. Vă întreb eu pe dumneavoastră, pe șefii de sucursală, ajunge această revistă la dumneavoastră? Nu ajunge. Ei, eu vreau să vă spun că eu am 59 de sucursale și de aceea eu vin puternic din urmă, dumneavoastră aveți 34, deci în comunele limitrofe ale Bucureștiului, care se merge până la Pucioasa, până la Drobeta, Turnul Severin, depinde de oamenii pe care i-am găsit. Și cumpăr, deci din banii carpului, 60 de reviste și le dau la șefii de sucursale. Ce înseamnă 8 lei pentru dumneavoastră ca fiecare, noi distribuim o revistă gratis, Federația. Și la de cele mai multe ori rămâne carpul revista. O citesc consilierii, o bagă deoparte și asta este. Dar acolo o să vedeți experiența carpurilor, o să vedeți niște sfaturi medicale, o să vedeți pensionarii care scriu, care îmbătrânesc activ și așa mai departe. Deci iată cât de necesară e această revistă pe care nu o citesc pensionarii, o citesc numai cadre de conducere ale carpului, ceea ce nu prea este oblu, ca să zic așa, să mă exprim ardelenește, și obligați noua conducere, băi, ia să cumpărați voi pentru fiecare filială câte o revistă. Câte o revistă. Vreau să vă spun că federația asta, pentru mine, personal, este o povară. O povară, pentru că federația trăiește și să hrănește în bună măsură pe spinarea carpului. De ce? Pentru că nu plătește chirie, nu plătește apă, salariile care le dau, deci sunt așa modice sau nu sunt deloc, adică niște salariați care sunt încadrați la mine primesc 100% bani de la carp. Dar îmi permit să fac treaba asta pentru că am mulți membri. Dumneavoastră care aveți 44.000 de membri, băi de mine, păi sunteți o forță, sunteți cel mai mare carp din țară, domnule. Cel mai mare. Și dacă vă strângeți, dacă vă strângeți și limitați acțiunile acestea ale conducerii carpului, înseamnă că mare lucru nu faceți. Nu faceți. Pentru că leul pe care îl investiți în activitățile sociale își triplează sau de 10 ori mai mult și ajunge la pensionari. Să știți că, v-am spus, n-aveam absolut nicio mașină, n-aveam nimic. Când mi-am cumpărat primul sediu, au fost unii pensionari. A, zice, ți-ai cumpărat sediu, domne, cu banii poporului. Dar banii ăștia al poporului a făcut, pentru că în București este o concurență acerbă. Înainte de 89, să știți că, și sunt și acum, 8 case de ajutor reciproc ale pensionarului, că existau 8 sectoare în București. Toate casele de ajutor reciproc, după Revoluție imediat, din București aveau 25, 30 sau chiar mai mult membri. Toate s-au prăbușit și au rămas, poate cam dur cuvântul, au rămas la 5-7 mii de membri, se poate confirma asta, uite, domnul Săvulescu știe treaba asta, eu cunoaște foarte bine situația, cu excepția carpului pe care îl conduc eu, care a investit masiv, am peste 60 de calculatoare. Peste 60 de calculatoare. Deci nu există salariat care să nu lucreze pe calculator. Dumneavoastră vă chinuiți aici cu abacul ca acum 100 de ani. Nu se poate așa ceva. Și eu și sunt convins că domnul președinte va face, va introduce calculatoare, dar inclusiv în birou la dânsul. Azi am discutat problema asta. Dom'le, fără calculator nu se poate. Iar dumneavoastră, pensionarii, dacă nu știți să lucrați pe calculator, vă duceți la un... Eu am acolo la carpul pe care îl conduc un cerc de internauți care lucrează pe calculator. 2 zile pe săptămână vin și învață acolo cum să lucreze pe calculator. Iar dumneavoastră aveți nepoței care să joacă. Puneți-i acolo, domne, ia scrie tu pe internet, pe Google, www.fn-omenia.ro. Apare Federația Națională, avem post de televiziune online, care este suportat 70% de către
carp. Deci salariul dânsului, deci tot ceea ce vorbiți dumneavoastră acum și eu, apare pe internet și apare tot materialul ăsta al dumneavoastră. O să vă dau și dumneavoastră o casetă. Apare și pe internet. Dar știți vorba aia? Dom'le, îți dau, dar nu-ți bagă în gură. Deci dumneavoastră trebuie să... De ce să nu vă faceți un post de televiziune online al dumneavoastră? Să dați exemplu la toate carpurile. Că nu vă costă mult. Și atunci, cu știri, cu tot ce trebuie, apeși acolo pe buton. Dom'le, ce a mai făcut, ce s-a întâmplat la carp? Și cred că puteți face treaba asta. Și eu sunt convins că nu. Puteți să editați o revistă. Puteți să faceți un cor. O mulțime și o mulțime de probleme puteți să faceți dumneavoastră, mai ales că sunteți ca număr cel mai mare carp din țară. Dați-le putere celor care îi conduceți, dați-le să rezolve toate problemele între două adunări generale, Comisia de Cenzuri îi controlează, dacă au greșit îi sancționează și oricând se poate convoca o adunare generală ca să îi înlocuiți dacă nu vă convine. Dar dați-le putere, că dacă nu le dați putere, și vă spun, în 2000, când eu am fost ales președinte, cu ce se ocupa Consiliul Director? De două ori pe săptămână se făceau ședințe, la ora 10 ne așteptam toți cu fundul pe scaune și analizam cererile, contractele de împrumut, le spunea cereri. Și le lua fiecare, le spunea, dom'le, eu zic să nu-i dăm lui ăsta. Păi de ce? Păi mi se pare că nu știu ce. Asta era activitatea Consiliului Director. Consiliul Director trebuie să se ocupe de probleme de creație, să creeze, să gândească ceea ce trebuie să facă, programe și așa mai departe. Nu să verifice el cererea de împrumut. Asta este o treabă de birocrat, nu de creat. Că este Consiliu Director. Ori dacă îi dai sarcini din acestea, pune, domne, o funcție. Eu vreau să vă spun că am patru directori. Consiliul Director al meu este compus din fix patru oameni. Eu și cu încă trei. Unul din consilieri este secretarul general al federației. 100% se ocupă de federație. Și mai am doi care se ocupă de manual, de nu știu ce, de contracte de împrumut, iar aceste contracte de împrumut se semnează fără niciun fel de probleme. Sunt semnături al celor care trebuie să facă. Deci nu este o problemă. În primul rând, cum vă spuneam, de la 10 la 12, când casa ardea și veneau pensionari să facă împrumuturi, domnii consilieri se deau fundul pe scaun și analizau cererile. Le-am mutat la ora 2 și fac o singură ședință pe lună cu Consiliul Director, dar în fiecare dimineață la 7:30 îi adun, stabilesc sarcinile cu directorii și trec la treabă. Consilierii mei lucrează 8 ore zilnic și sunt plătiți ca atare, că altfel n-ar lucra. Dacă nu îl plătești. Dar dă-i sarcini, nu din acestea de ca așa să verifice o cerere. Cât privește ajutoarele, vedeți ce spunea pe aici, domne, are 1500 și dai ajutor. E clar stabilit și în legea 302 și la Consiliul Național al Persoanelor Vârstă și așa mai departe, ajutoarele se dau pentru pensionari vârsta a treia și care au pensie sub 600 de lei sau sub 740, fiecare hotărăște ceea ce are de făcut. Referitor la informatizarea activității, trebuie ca anul acesta dumneavoastră să le obligați. Dom'le, anul 2012 este anul informatizării carpului. Adică să aveți calculatoare. Începând cu domnul președinte care s-a angajat în fața mea că săptămâna viitoare o să-mi trimit o poză să-mi arate cum lucrează la calculator. Da. Și, deci eu vă zic, dacă eu am 60 de calculatoare, dumneavoastră la nivelul carpului dumneavoastră trebuie să aveți 80 de calculatoare. Să știți că am și casieri zonali la care plata împrumuturilor se face online. Deci nu mai trebuie să vii cu căruța de bani din împrumuturile care le-a luat, a plătit acolo pe loc, contractul se transmite online la mine și se rezolvă problema. Vreau să vă urez Paște fericit, sărbători fericite, să vă dea Dumnezeu sănătate la toți!
pentru Consiliul Director propunem 1. Pascu Ștefan și președinte al Consiliului Director și al Casei de Ajutor Reciproc. Să se supune la vot. Aplauzele dumneavoastră înseamnă că la asta. Următorii care să-i votați dumneavoastră și citesc: Păduroiu Gheorghe, Brăiescu Gabriela, Costache Nicolae, Chirisescu Corneliu, Stan Ion, Mihai Constantin, Militarul Dumitru și Ionescu Ștefan. Pentru Comisia de Cenzori, 1. Vasiliu Viorel și președinte al Comisiei de Cenzori. Deci a fost votat. Următorii în Comisia de Cenzori: Exare Chiriac, Ioniță Chiric, Ioniță Gheorghe, Dinisă Gheorghe și Alexandrescu Gheorghe Constantin. Dat fiind că se imediat în perioada premeritoare vor veni sărbătorile de Paști, dați-mi voi să vorbim. Multă sănătate dumneavoastră, familiilor dumneavoastră și celor dragi. Vă mulțumesc de participare! Am să dau citire câteva fraze care le-am scris aici în cartea de onoare. Sper ca să fie cât mai mulți oameni care să personalități ale Ploieștiului și nu numai, care să semneze în această carte și ceea ce scriu dumnealor aici să rămână și peste 10, 50 sau 100 de ani. Ca generații care vor veni după noi să vadă, uite domnule, a fost un carp care a făcut lucruri așa și așa. Și am să citesc acum, 10.04.2012, am fost deosebit de onorat să particip la adunarea generală a reprezentanților membrilor CARP Ploiești. Atât din materiale prezentate, cât și din cuvântul participanților și invitaților, a rezultat respectul deosebit de care s-au bucurat membrii Consiliului Director și ai Comisiei de Cenzori, în special domnul președinte Pascu Ștefan, care a fost reales în unanimitate în aplauzele tuturor participanților. Reafirm recomandarea pe care am făcut-o pe data de 18.05.2011, cu ocazia primei mele vizite la CARP Ploiești, de a urgenta informatizarea evidenței contabile. Marea majoritate a salariaților care am stat de vorbă au învățat deja să lucreze pe calculator. Recomand Consiliul Director să analizeze denumirea CARP cu un nume care să sugereze cât mai bine activitatea acestuia. De asemenea, recomand diversificarea activităților sociale care duc în final la atragerea pensionarului la CARP. Anul 2012 este anul european al îmbătrânirii active și al solidarității între generații și în acest sens să atrageți cât mai mulți pensionari în diverse activități de îmbătrânire active și voluntariat. Urez tuturor pensionarilor CARP sărbători fericite cu ocazia Sfintelor Sărbători de Paște. Cu deosebită considerație, semnează președintele Federației Naționale Omenia Carpului din România, Chioarul Gheorghe. Domnul președinte, eu vă urez multă sănătate foarte mult. Și urări pentru felicitări. Vă mulțumesc foarte mult. Vreau să mulțumesc și celor doi președinți care au fost de față.